Vezi? Dar ți-ați repetat partea de copilărie, nu? Da, E, da. știți de ce spun asta? Pentru că în viață când facem lucruri bune și frumoase, de multe ori ne luăm exemple din copilărie. Cei care am avut copilării frumoase, că na, se întâmplă să mai ieși, dar copilării noastre pe zona asta au fost deja frumoase și noi avem o zonă foarte, foarte frumoasă. Deci, eu tot lemn aș face. Tot Și lemn ați face, vin, nu? o să veneți și dumneavoastră filma. Vin mulți oameni și spune, cum eu m-ai dus capul să faci aia. Da. Am făcut și turnul Eiffel, l-am acasă. Am făcut din placar. Da, deci puteți să faceți Orice, orice da. vă inspiră până la urmă. Da, da, da. Sunt niște chestii micuțe făcute de băiat, nu știu dacă avea 5-6 ani, pe care punea CV-urile ale Da, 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 rotunde. da, da, da. Așa, și cu timpul s-au mai stricat și eu le-am reparat și le-am pus în cameră lui, sunt acolo. Am înțeles. Crezi că ele sunt niște amintiri, cum am făcut eu prima sondă din sârmă. Asta așa sunt pentru mine ce a făcut el când era om puști.